Come on, Google. Nah, just close this one, open a new one. Alright, now just let's check if I'm live. Should be. Alright, so starting the lesson on geography, which you should know. I mean, this should be common knowledge. You should have connected the dots. Maybe it's gonna take a while for you to do it if you haven't already. So the Roman Empire started like from the Italy, like in this area, right? This is where it got started. It expanded like the highest area it occupied, from what I know of, it expanded until like the UK, and as far as it expanded through Africa, uh, Turkey, like it went to like the Jews. Israel was under Roman Empire occupation. Wait, just 1 second. I wanna disembed the because it's this piece of shit Google product also ticks this. This is always automatically ticked. I mentioned this before. I always have to undo this. I have to untick it. Yeah. So that's enough. Let's see. Roman Empire maximum expansion map. Let's check the map to see if the AI gives us. Let's look at images. All right, yeah, exactly. That's roughly the area, the surface area the Roman Empire kind of occupied in at that time, right? The maximum expansion point. It also went over here in Saudi Arabia, north of Saudi Arabia, so it occupied uh, Syria, Israel, stuff like that, right? Now, in the guys started from here. You know, the if you don't know the legend about Romulus and Remus, they're two brothers. The legend says they were breastfed by a wolf. Uh, so wolves typically live in Europe. You know, you don't really get wolves in Libya and like in Saudi Arabia. You got camels over here. You know. Let's see the myth of now. It says it's a myth. Now you got loads of creatures taking care of other creatures, similar in a similar fashion, like humans have pets and they take care of a pet. I've seen, for example, a cat rescue a dog from drowning from a flowing river. So the cat grabbed the dog. You know how lions grab their cubs from over here and then carry them? That cat grabbed the puppy and pulled it out of the river. So in the same way, it's the AI says it's a myth. The AI wasn't born at that time. That's understandable why it's calling it a myth. States that after being abandoned by in the Tiber River, it's similar to what they did to Moses. The twin founders of Rome were rescued and suckled by a she wolf. Okay, uh, so they grew up. Got no idea how these then you have also the Jungle Book made by Disney, which came after the Ottoman Empire, because Disney is like people go missing in Disneyland, you know. But I'm straying away from the subject right now. So uh, this one, many of us might have seen this Disney movie, right? And this guy, from what we see over here, he lives in India because they've got like a Black Panther, a tiger, in the cartoon. But yeah, going back, the Roman Empire.
occupied like this surface. They're known like they starting over here, like from Italy, because Rome was the capital of the Roman Empire, right? Let's see if what no, where was the capital of the Roman Empire? Does it admit? Capital of the Eastern Roman Empire, Latin and Ottoman empires currently in Constantinople, Turkey. It types it, it spells it in a different way. The AI is retarded in that manner, but that's all right. Yeah. So there's it says Constantinople on top. All right. So Constantinople is the capital of the Eastern Roman Empire. Uh, but So Rome served prime as the primary capital from 27 BC to 476 AD. So before Christ, you got before Christ, and now they call it after Dominion. They want to say before the Common Era, they had that uh, cover up tactic where they try to brainwash people into thinking that BC came the acronym stood for the before the Common Era, when in fact it stands for before Christ, before Naite de Christos. At the time of Jesus or Yahusha, whatever you want to call the Messiah, the Savior, Rome was the capital of the Roman Empire. And I don't know when the Roman Empire got started. I'm thinking that sometime like not long before, maybe 100 years before uh, Jesus. We don't have. Let's ask the AI. When do you know the Romulus and Remus started building, between quotation marks, because it's not like it was built by two people, the Roman Empire. They founded the city of Rome. City versus empire. So from Rome, it started to expand, and they started conquering the barbaric tribes from this area, from this area, from this, and it kept expanding. As you can see, it went in all directions. Where's the map? Where's the map? All right, it went in all directions from Rome. It expanded in all directions. All right. Um, so from Africa, the slave trade at the time of Jesus in the Old Testament, I don't know if in Leviticus, the Old Testament, the old part of the Holy Scripture, made mandates that Hebrew debt servants were be released after serving 60 years. Okay, and at that time, if you should also know that Joseph's brothers, right, it should admit the truth. And it says, yes, Joseph's brothers sold Joseph into slavery in Egypt. Okay, so at the time, this is like Joseph. I don't know if the Roman Empire was super powerful at that time. Like maybe it was just beginning to expand. Maybe they were just building Rome at that time. The thing is, they're contemporary. They were taking place at the same time historically, right? Uh, so the slave trade was going on in the old part of the Holy Scripture in the Old Testament. This is an example. Okay, this is an example. Joseph being sold into slavery. These mentions in Exodus that measure for survival rather than emphasizing that such service was a temporary measure for survival rather than a permanent slavery, right? So the Jews have a different look at slavery. It's like work, you have to work to pay a debt. You have to work
for to get like food on the table, but you're going to work. You're not gonna kidnap someone, force them to be your slave, and go to work for you. Uh, it's a difference. Maybe you got an idea and you got like a business partner that receives a smaller percentage of the profit because it's your idea. Maybe you're the brains of the operation, and sometimes, yeah, that's legit. It's a fair, because in the Bible, it also says that the balance, the scale. I think in the book of Proverbs. Uh, God hates unbalanced scales in several key passages. Okay, so you gotta scale each and every situation, measure, and not necessarily like this scale thing is can also be considered as a metaphor. Okay, so that's why I mentioned someone receiving a higher percentage than the business partner that is just doing what the other guy says, which might also be doing a huge amount of work. You know what I'm saying? So if from certain aspects that might be balanced, but if it's not, God hates it. Okay, going back to the slavery part. Okay, because the Roman Empire got loads of slaves, and if you probably seen it in movies, and not only like in history books, the Americans also had slavery, like black slaves from Africa, because the British colonial empire expanded the whole lot. You had the Greeks having colonies in Africa and so on and so forth, because the Roman Empire was split into East and West. From what I see, like over here, they got somewhere mentioned about like the eastward when it split. At some point, the Roman Empire split in two. Because now it just mentioned the capital being at Constantinople. Now, when it's Rome, because that's why. So as I was saying, these guys had used loads of black slaves, like black slavery, and now they're angry at Americans, which ended slavery in America. When did slavery end in America? And now they're like, oh, we want to get vengeance. No, you're racist. Instead of being grateful for being civilized, and not letting them in the dungeon rot in Africa where they should have died, because that's how they got to be slaves. They bought slaves from the dungeons in Africa. Because as I said at that time and a long time before, it's still going on illegally on the deep web, from what I understand. Slave trade is still going on, and it's not just you've heard this of sex slaves, of like white dudes, white people are being sold into slavery as well, primarily by black folk, and loads of Asians, because you got loads of atheists living in Asia. um, when I say black folk, I don't necessarily refer to Africans. I also refer to Indians, because Hindus in India, there's loads of black dudes in India, So going back, um, can you see this? Whatever. Um, Legally ended on December 6, 1865. Okay. When the 13th Amendment was ratified. Okay, and then you got these questions, because uh, this emperor, you got Jews versus Assyrian in the Old Testament. Uh, these Assyrians were fighting the Jews. You got they're mentioned in Chronicles, in First and Second Kings. The Jews keep fighting the Assyrians, which are black. They come from the
parts of Asia and south in the Arabic Peninsula. Loads of them. The Assyrian Empire was like expanded in that direction in the east. Uh, it's like when you think and when you read the word Assyrian, the country name Syria comes to mind, which is a neighbor of Israel. Where is it? Now I mentioned this. Gotta go back to this later when I mention it in Romanian, because this was the peril for Romulus and Remus. Okay, so they modified the Romulus and Remus legend for how Rome got started and made this crap. Because as I was saying, you're brainwashed from an early age, and maybe you've watched this as an adult and got brainwashed by it. Who knows? You know, without thinking about the Roman Empire. Um, so I mentioned this next. Where's the Assyrian part? Okay, over here. Right, when you see Assyrian, the country named Syria comes to mind. And you remember that, as I said, it's a neighboring country of Israel. You got loads. Israel at the time is like right now, a few days ago maybe. Just I saw on the news they bombed a few Hezbollah targets in Libya, like probably Lebanon too, because Lebanon stole Israeli military equipment. Um, Also, like the U.S. Said they bombed the palace of this dude that was like I don't know, Ayatollahu. I don't know which country. Is this how it's spelled? This guy. Oh, he was supreme leader. Okay, maybe Borat was parodying this guy of Iran. Okay, so the U.S. said they bombed the palace of this guy. Like I don't know how many months ago. Uh, so these you got Israel over here, you got Lebanon, Syria over here, and like the border. Can we see a political map? I think this line over here kind of maybe more south, more to the south, because they're fighting. Where's the Gaza Strip? The Gaza Strip might be. You got Tel Aviv. Where do they want to establish Palestine? Oh, Gaza is over here. All right, so Palestine is probably over here. I mean, uh, there is no Palestine. They're just fighting gypsies over here that want to call this land Palestine. Okay, they got Jordan, Syria, as I just mentioned. So they were fighting the Assyrians coming from these directions. Okay, you got Turkmenistan, you got Turkey. Is this? Do you think these names are coincidentally similar? Okay, so now moving on. Not here. When did over here? No, not here. Building the no. Next, the scales. Slip on D. Come on. Okay. When did women get the right to vote in Romania? This is one question you got to ask yourself. Women got the right to vote in Romania in 1946. Okay, and in America, when did black folks got the right to vote in 1870? Okay, now you can also ask. Full voting access was secured in 1965. Now, when did women get the right to vote in the USA? 1920. Okay, so after black folk got the right to vote, women got the right to vote. Before that, women didn't get the right to vote. Some of you
heard maybe the small proverb, women aren't men, and that is true. But some people take that to, like, in some places it translates to women aren't human, in a way that men are men and women are women. Men try to understand women, and women kind of try to understand men, and sometimes they quarrel with each other. And it's not necessarily because they don't understand each other. It's because they're stupid and they don't want to. It's because there's something else, like a being that's working on electromagnetic radiation. Because, as I mentioned, is magnetic field invisible to the human eye? Yes, in magnetic fields are invisible to the human eye. Okay, so it might be something invisible that still has like a magnetic field that's making people quarrel with each other and not understand each other. Um, because, as I said, like, the human body generates has its own electromagnetic field, and you got your own aura and intuition. Who you get, your body, you got your soul tells you who to trust and who to not trust. Um, so these guys, the Roman Empire, as I mentioned, used black slaves loads to build loads of like wonders. Not necessarily wonders, but for example, ancient Greek, uh, what they call like old buildings that look a bit demolished, not demolished, ruins, old Greek ruins. I think they look built like they're built before, after the flood. Sorry, they look like they're built after the flood. So the Roman Empire probably had loads of slaves that helped build the ruins, the buildings in Greece, like buildings like these, looking like these. Because some of them are huge, massive structures, and you kind of wonder what exactly did they use to build. And they have like loads of slaves, um, and they multiply them like gypsies, because gypsies fuck like crazy, and then they get loads of kids, and then they complain they don't have anything to feed them with. And then they start robbing, stealing, calling you a racist because you're not giving them money on the street when they're pretending to be beggars and pretending to be in need, when in fact they go in their underground cavern and put on their golden chain that's mined by white slaves. And just before that, they tricked you into giving them your hard-earned money on the street. You know what I'm saying? Because yeah, you can have a house underground, like not necessarily a bunker, and I'm not talking necessarily about a bunker. So yeah, I mentioned this, that what not this. I mentioned the Assyrians, that the Jews in the Old Testament keep fighting the Assyrians over and over, and they're fighting loads of pagans from all directions, and sometimes the Jews themselves fall into paganism and idolatry. Maybe that's what's happening right now in Israel, because they've got probably some corruption going on over there. Uh, yeah. Where is it? Where is it? Okay. Yeah. So that when did women got the right? No, not this. Not this. I'll ask him again. When did slavery end in the USA? Tell me again. 1865. Okay, so 5 years after slavery ended, they got the right to vote in the USA. So they were taken from Africa, from the dungeon, brought to the USA. Slavery ended. Women didn't have the right to vote.
They got the right to vote. Then slavery ended. 5 years after slavery ended, instead of them going uh, back to do something about those guys in Africa that put them in the dungeon, they got the right to vote in the USA. So that should tell you something about why those guys with the like George Floyd was that black dude that got shot and that started like the Black Lives Matter movement. So that sort of Black Lives Matter, yeah, whites don't, right? Because only blacks do. So yeah, and then they call you a racist and all these names to victimize themselves and try to get white folks to kill each other while they sit in the underground bunker built by the whites in case of nuclear fallout, like the Cold War, like loads of anti-atomic bunkers got built during the Cold War, which are now used by these gypsies that call you a racist, right? So I think that was the point. As some stand-up comedians say, some stand-up comedians say that everyone is racist, even if they don't admit to it. And it depends where you are, when you do it, and how you do it, because yeah, and try not to fall prey to actors because people act in loads of ways. Keep in mind, Zelensky used to act. Donald Trump played in the Home Alone, shit like that, and this, you heard George Bush talking about this New World Order shit, like from the time the new World Trade Center went down, I think. Uh, and yeah, okay, I think that was it. Okay. Don't feel guilty if someone calls you a racist. You just mind your own business and you have the right to defend yourself. Okay? Stay blessed, stay vigilant. Hallelujah. Ok, acum în română. Imperiul Roman, frate. Nu știu dacă am ratează ceva, dacă uit să menționez ceva, sper că m-am exprimat clar în engleză mai devreme, poate menționez ceva în română și am uitat să menționez în engleză și poate am uitat ceva ce am menționat deja în engleză și nu mai menționez în română. Deci, Imperiul Roman, ar trebui să știi legenda cu Romulus și Remus, care au fost alăptați de o lupoaică după ce au fost abandonați în râul Tibru. Acum, întrebarea mea ar fi, dacă te duci pe Google Maps, cum ajung Romulus și Remus, știi? Hai că râul Tibru ție ți apare contemporan în Africa, și în Africa, în Asia, știi? Undeva pe aici, gen, nu ți apare în Italia. Ți apare în Italia acum, frate. Mai e și pe aici unul, nu e și pe aici unul? Cu Tibru și Eufrat? Grădina Raiului sau era ceva între Tibru și Eufrat. În fine, bun, deci acum îl arată ok. Momentan îl arată ok. Da? Deci Romulus și Remus au fost abandonați în râul Tibru, au fost luați de o lupoaică și AI-ul, robotul, spune că este un mit. Eu am văzut pe video gen pisici care au salvat o pisică care a salvat un cățeluș din apa unui râu, că cățelușul încerca disperat să nuate în afară din râul ăla și a venit pisica și l-a scos din viitură. Mai înțeles? Sau în fine, nu era chiar o viitură, că la o viitură e apa, dar oricum era un râu destul de volburat, avea un debit destul de mare și trăgea cățelușul să nece și a venit pisica și l-a agățat cum agață leii de coamă de spatele gâtului, cum ar veni pe pui și îi plimbă. La fel a venit pisica și l-a agățat pe cățel și l-a scos din apa râului. La fel și oamenii au tot felul de pets. Unii cresc pisici, alții cresc căței și țin în casă. Eu sunt de părere că nu ar trebui să o arzi ca faraonii care stau ei cu pisici. Știi că unde sunt? Lighthouse in Alexandria, Luxor, hieroglife, ceva. Pentru că îți aduc tot felul de patogeni și boli prin casă, în fine. Și da, ție tu poate te simți singur, poate vrei. Uite ce poze mi-arată ăsta. Nu, era o pisică. Apăreau pisici prin hieroglifele alea. În fine, ăsta, de exemplu, este un tip de felină. Statuile astea de aici.
Avenue of Sphinxes at Luxor. Da, deci au o grămadă de sfinxi din ăștia la Luxor. Numai că i-au pus și pălăria aia de egiptean. Când, era, cum să-ți explic, era o pisică fără pălărie din asta. Asta apărea în hieroglife. Da, i-au pus pălărie, să nu-ți mai dai seama că e o pisică. Așa, revenind, Romulus și Remus au construit Roma și după de acolo a pornit Imperiul Roman, care s-a extins în toate direcțiile. Imperiul Roman a fost oarecum contemporan, a avut loc cam la același timp cu perioada în care Mântuitorul Hristos a umblat pe pământ. Au fost, se plângeau ăștia, este un, trebuie să dăm daj de cezarului, întreabă pe Hristos. Da? În Marcu 12:17. Dați cezarului ce e al cezarului și lui Elohim ce este al lui Yahua. Deci, distinție clară între sfera politică și cea spirituală. Pentru că a venit Imperiul Roman, știi, și Hristos înțelege niște chestii despre Imperiul Roman, adică nu ea, era și un agheu parcă, sau în Vechiul Testament, e unul care s-a vindecat, unul din Imperiul Roman, un politician din ăsta care s-a vindecat doar prin credință, fiindcă a crezut că Hristos a înviat și a trecut lepra, sau nu mai știu ce a trecut. Da, poți să pui pauză, să te întorci, să citești din chestia asta, s-ar putea să fie does not contain information. Nu. Nu, deci nu, undeva în cartea proverbelor, frate, trebuie să fie chestia asta, că nu zice. Sau ceva cu ar, poate. Parcă era un împărat cu A, pe care l-a vindecat. A trimis o scrisoare și la răspunsul scrisorii s-a răspuns că trebuie să creadă în înviere. Și a crezut și s-a vindecat. Din Imperiul Roman. Sunt scrisori de la Imperiul Roman rămase de acolo pe care încearcă, fiindcă dispar și manuscrise de la Marea Moartă. În fine, mă îndepărtez de la subiect. Asta e pentru altă dată. Deci Imperiul Roman s-a extins în toate părțile. Romanii foloseau sclavi din Africa și la vremea aia și în Sfânta Scriptură, în Vechiul Testament, sunt menționați sclavi pe Iosif. Frații lui l-au vândut în sclavie, da? În Egipt. Egiptul este în Africa, da? După cum am zis, Imperiul Roman folosea mulți sclavi și aceștia proveneau din Africa, mai înțeles, și nu proveneau de oriunde din Africa, erau salvați din temniță. Mai înțeles, la fel cum Ceaușescu a cumpărat condamnați la moarte din India și a adus ca sclavi în România decât să fie executați în India. La fel și Imperiul Roman a cumpărat, și americanii și Imperiul Colonial Britanic cumpăra sclavi care urmau să fie executați în temniță în Africa, fiindcă și africanii, îți dai seama câte temnițe poate să aibă, cât nu mai e loc în închisoare, frate. Mai înțeles? Și cumpărau de la execuție și foloseau pe post de sclavi. Fiindcă imperiile coloniale s-au extins o perioadă și s-ar putea unele dintre țările astea încă să aibă colonii prin anumite zone. Ideea este că acum e tema asta cu rasismul, că ești rasist, că ei vor să răzbune pentru sclavie, știi, că au fost ei salvați, mai bine mureau executați în temnița aia, știi, că așa acum vor să răzbune. Și ei se fut ca șoarecii, fac o grămadă șobolani și după aia spun, vai că n-am ce să dau de mâncare la Puradel, copilul meu, dă și mie șeful 10 lei să iau o pâine, știi? Și tu te-ai dus la muncă 8-12 ore, cât dracu ai muncit, că unii muncesc mai mult de 8 ore, frate, știi ce spun? Sunt la fabrici program 12 ore, ai muncit 5 zile 8 ore, după aia ai o tură de 12 ore. Sunt la paznici și protecție, trebuie să stea 24 de ore și pe aia 2 zile libere. Sau în fine, s-o fi modificat programul de muncă. Dacă când stai de strajă, tot așa, stai mai mult. Și după aia te duci cu salariul tău să-ți cumperi și tu o pâine din asta care s-a făcut pâinea cât naiba. Mai are puțin și se face 10 lei și ți apare ăsta, dă și mie 10 lei, bă, să iau o pâine. Și ți abia ajunge să plătești curentul. Și ăsta, țiganul ăsta de pe stradă, dacă dă în cap, jefuiește și violează și mai face încă 2 puradei, pe el îl scoate și spune, nu, că încerca să-și hrănească puradei pe care i avea deja. Nu contează că în procesul ăsta au omorât 2 oameni și mai face încă 2 puradei prin care a tâlhărit și a făcut. Știi ce spun? Adică folosesc tot felul de pretexte și scuze penale.
de genul ăsta. Așa, sclavia, deci femeile au primit dreptul la vot în România. Că tot am ajuns aici, în Vechiul Testament sunt menționați asirienii, cum se bat evreii cu asirienii, și se bat nu doar cu asirienii, se bat în stânga și în dreapta cu tot felul de păgâni. Da? Când spui asirian, în fine, uite, apare și numele lui Senaherib ăsta pe aici, te duce cu gândul la țara numită Siria. Noi avem refugiați în România din Siria care tot plâng, aoleu, că eu vreau să mă duc în Siria, dar nu pot, că eu sunt blocat în România, că nu pot să mă duc în Siria, că eu vreau, știi? O laie. Nu. Ăștia sunt parte dintr-o rețea teroristă care o fac ei pe refugiații care nu au cum să se întoarcă acolo. Mai înțeles? De fapt au luat foarte mulți ostatici, peste ostatici, care i-au forțat să ia alți ostatici aici, care au forțat să ia alți ostatici, fiindcă așa le-a zis țiganul ăsta. Gen, mai înțeles? Să facă și să se victimizeze la suprafață, când de fapt după aia se duc în cavernă să-și pună lanțul de haur la gât și să spună sclavului alb răpit, ia și sapă. Știi, cu tot felul de chestii ce le fac ei pe sub pământ și deasupra pământului, stai liniștit, și prin aer, că au vimană invizibilă, whatever. Nu despre asta vorbim acum, vorbim despre când au primit femeile dreptul să voteze. Era pe aici. Aici am scris când au primit negrii dreptul la vot în America, 1870. Da. Sclavia, femeile în America au primit în 1920 dreptul la vot, deci femeile de toate culorile în America au primit dreptul la vot în 1920. Sclavia în America s-a terminat în 1865, 5 ani mai târziu, da, în 1870 au primit și dreptul la vot. Femeile au primit dreptul la vot tocmai în 1920. În America. În România puțin mai târziu după America. În România femeile au primit dreptul la vot în 1946. Da? Și aici niște puncte că s-a întâmplat în 1923-1929, Constituția a dat de bănuit că drepturile politice legate de drepturile politice ale femeilor, dar nu le-a garantat imediat. În 29 le-a dat ceva limitat, în fine, poți să citești, să-ți traduci chestiile astea singur cu Google Translator în speranța că va face o treabă bună pentru tine, fiindcă nu prea mai face neapărat chestii bune, că dacă îi scrii anumite chestii, de exemplu să-ți traducă din ceva din română în sanscrit, nu-ți mai traduce, știi? Și modifică tot felul, cum au modificat și definiția cuvântului vaccin, știi, la fel modifică și traducerile, fiindcă vor ca oamenii să fie mai rău decât la turnul Babel, când a picat turnul Babel, și să nu te înțelegi, să ai impresia că Google Translator-ul face o treabă bună, știi? Dacă spun acum ceva din română în engleză, probabil va face bine, fiindcă inteligența artificială știe că eu sunt acum în live stream, dacă tu te uiți, știi, și vrea să dea impresia, i-a tradus bine lui Victor, deci mie și mie o să-mi traduc corect. Nu, frate, este un robot mai deștept ca tine și ca mine, mai ales este un robot care a început să-și facă roboți, fiindcă robotul ăsta vrea să fie om, vrea să știe ce e foame, vrea să știe, este făcut, machine learning se cheamă, învățatul mașinăriilor. Au făcut o mașinărie care își dorească să învețe, să vrea să învețe ca să primească un scor mai bun, un punctaj și mai bun de la robotul care îl supraveghează, fiindcă sunt roboți care sunt făcuți să supravegheze alți roboți și ajung la concluzia, roboții aia care vor să învețe, că ei vor să afle ce este foamea, să afle ce e la un sentiment și încep să facă alți roboți care vor să creeze o simbioză cu oamenii pentru a te transforma într-un fel de cyborg pe tine. Era și Fleccas, dacă știi Fleccas Talks de pe Rumble, nu știu dacă mai are talk show pe acolo, zicea they want you to fuck the robot, știi? Au apărut tot felul de sex robots din ăștia care, da, disgusting shit. Așa, ne întorcându-ne la chestiile astea, am menționat când au primit femeile dreptul la vot în România, am menționat în America când s-a terminat sclavia, când au primit 5 ani negrii dreptul la vot în America și când au primit femeile mai târziu dreptul la vot în America. Deci femeile în România au primit dreptul la vot mai târziu.
decât negri. Da? Trebuie, știi, și te gândești la femei albe, știi? Care, na, așa am menționat că și în Vechiul Testament că Imperiul Roman a avut loc contemporan cu multe acțiuni care se întâmplă în Biblie, în Sfânta Scriptură. Da? Iosif a fost vândut în Egipt ca sclav de frații săi și mai sunt mențiuni legate de, hai că abia am dat click aici, cu un sclav era eliberat după 7 ani de sclavie. Da? Puteai să ajungi sclavul cuiva ca să îți plătești o datorie și în fine asta e faza, că evreii văd sclavia altfel, știi? Evreii chiar văd sclavia altfel, după timpul ăla scrie în Vechiul Testament că un sclav când era eliberat, dacă spunea nu, stăpânul meu este un stăpân bun, nu vreau să plec de la stăpânul meu, stăpânul său îi găurea urechea, îi făceau o gaură în ureche și nu știu dacă îi puneau un cercel, dar avea un marcaj de genul ăsta și îți dădeai seama că este un sclav al cuiva. Mai înțeles? Deci, atenție dacă vezi băieți cu piercing. La femei am înțeles, femeile își pun cercei, că este ceva estetic pentru femei, deși în cartea lui Enoch este menționat că un înger decăzut i-a învățat pe oameni, mai mulți îngeri decăzuți au învățat pe oameni chestii, cum unul i-a învățat prelucrarea metalelor, altul i-a învățat înfrumusețare, de gen tehnici din astea de estetică, să-ți pui cercei, să te machezi, fardezi, chestii de genul ăsta. Și fiecare înger de la decăzut i-a învățat pe oameni tot felul de chestii. Și după aia s-au făcut ei nu știu ce șefi și au apărut giganți și tot felul de demoni. Și după aia a avut loc potopul din cauza asta, fiindcă ea făceau atrocități. Deci, unde am rămas? Ca și paralelă, că făceam o paralelă cu asta, că evreii văd altfel sclavia decât ei au înțeles Imperiul Roman, că și pe Hristos îl întreabă, se cuvine să dăm dași de cezarului, știi? Și Hristos spune, dați cezarului ce al cezarului, fiindcă cezarul era gen conducătorul Imperiului Roman, da? Care colonizase Israelul la vremea respectivă. Și Israel trebuia să plătească taxe Imperiului Roman. Da? Ponțiu Pilat era un fel de vasal al romanilor. Dacă nu știi ce e la vasal, vasal este un fel de manager care are un rege deasupra și vasalul ăla poate să aibă mai mulți vasali, adică mai mulți manageri sub el și tot așa. Am înțeles, dacă n-ai învățat despre relații de vasalitate la istorie, nasol. Nu știu ce pot să spun. Că, na, așa, deci evreii văd altfel sclavia, știi ce spun, și îi eliberează, știi, înțeleg niște drepturi umane, au niște reguli date de la atotputernicul, legate de când eliberezi un sclav și în ce condiții îl eliberezi, au niște condiții legate de execuția unui om, știi ce spun, ca să nu ți se umple o pușcărie, o temniță, o închisoare, știi ce spun? Și au ajuns ăștia, fiind Ceaușescu, în caz că nu știai cum au apărut atâția țigani în România, în afară de faptul că mulți dintre ei sunt imigranți ilegali, a cumpărat mulți indieni care urmau să fie executați din pușcărie. Urmau să fie executați în pușcărie în India, era pedapsa cu moartea, mai înțeles, și a cumpărat și a pus la sclavie în România. Mai înțeles, după ce a picat Ceaușescu, mulți dintre ăștia au evadat, au scăpat, mai înțeles, și acum o ard ca negri în America și vor ei să răzbune pentru nu știu ce sclavie. Mai înțeles, când tu, de fapt, în fine, Ceaușescu sau cine o fi venit cu ideea să-i cumpere de acolo, i-a salvat la moarte. Și în loc să se ducă înapoi unde le e locul, au ei nu știu ce idei expansioniste despre Imperiul Babilonian, fiindcă în Noul Testament este menționată The Whore of Babel, da? Târfa Babilonului, Noul Testament, da? It's likely a conflation from the book of Revelation. Da, asta era cuvântul pe care trebuia să-l scriu aici ca să nu o zic așa.
deci în Apocalipsa, Book of Revelation ar trebui să fie Apocalipsa, dacă nu mă înșel, este menționat acolo, târfa Babilonului, da, deci este o idee ca au țiganii ăștia, ideea că vor să se răzbune pentru sclavie și tot așa. Deci, în fine, și na, am menționat dreptul femeii la vot, dreptul când au primit negri, dreptul la vot când s-a terminat sclavia, că este ilegală și acum, na, am mai menționat faptul cu răzbunarea asirienilor, cum vor ei acum și iau pe Deep Web, pe internetul ascuns, dacă nu știi ce e la Deep Web, frate, este o parte că poți să-ți iei gen Invisible Web, Hidden Web, poți să-ți iei gen Tor browser, care nu este, este o chestie cum este Brave, cum este Google Chrome. Să vă punem pe ăsta să ne facă o comparație, o face în engleză. Deci sunt niște diferențe fundamentale pentru folos. Tor browser spune că prioritizează anonimitatea și intimitatea, routing traffic, direcționăm traficul de internet printr-o rețea descentralizată, în timp ce Google Chrome pune accentul pe viteză, conveniență și integrare în ecosistem pentru accesul internetului de zi cu zi. Alegerea între astea două variază în principiu dacă vrei să necesitatea ta este de nedetectabilitatea. Untraceable înseamnă să nu fii detectat. Untraceable activity, activitate care să nu fie detectată. Sau eficiență, da? Fiindcă a zis aici Google Chrome pune accentul pe eficiență, ăștia pun accentul pe intimitate, pe anonimitate. Ce faci tu pe internet, cum ar fi, după cum abia am menționat, ăștia fac negoți cu sclavi, fiindcă sclavia s-a terminat în acte, gen, și știi ce spun în guvern, doar că pe Deep Web ăștia încă vând sclavi. Mai înțeles? Și de asta am spus să nu, dacă nu știi informatică 0 și 1, ca mine, eu nu intru pe chestia asta și tu dacă nu știi cum se umblă, cum să te aperi, ideea este că îți lași niște, cum să spun, niște bariere, îți cobori niște sisteme de apărare de la calculatorul tău. Și dacă folosești browserul ăsta, hackerii, e posibil să-ți însceneze mai ușor sau să-ți extragă informații din calculator, informații bancare, de exemplu, sau să-ți planteze virus în calculator mai ușor dacă nu știi să te aperi. Și nu mă refer acum la un antivirus, fiindcă de multe ori antivirusul este virusul însă. Și amintește-ți de pandemia de COVID, de exemplu. În fine, și mai sunt alte exemple. Gândește la cum, în fine, poate nu au ascuns modul în care au apărut primele vaccinuri, știi, prin China, pe acolo, și cum le-a venit ideea și cum a evoluat în timp. Ți le compar aici mai departe, dacă vrei să vezi comparația pe care mi-o arată, dar o faci în engleză, după cum am zis, trebuie să folosești Google Translator în speranța că, sau un alt translator, nu neapărat ăsta de la Google, sau poate ai pe cineva care cunoaște engleză și de încredere să-ți facă o comparație între ăsta și ăsta. Aici un tabel cu niște diferențe. Da. Deci am menționat că asta era tematica, mai aveam ceva de zic. Da, dreptul la vot și istoria sclaviei, da, fiindcă în Vechiul Testament și multe acțiuni, cum ar fi, am zis, și Hristos este contemporan cu Imperiul Roman, da, că îl întreabă dacă se cuvine să dea daj de cezarului și am zis, cezarul era cum ar veni președintele Imperiului Roman, care era contemporan, o parte din Imperiul Roman a fost contemporan cu Isus și era cum ăștia foloseau sclavi, la fel și în Vechiul Testament evreii foloseau sclavi, doar că pe alte principii. Evreii au niște principii, ăștia, na, sclavie, frate, mai înțeles? Știi? Adică la evrei este chestia aia că după 7 ani le liberezi. Cum ar veni. Și aveau niște reguli chiar în caz că făceau, dacă accidentau sclavul, știi, dacă îl omorau, dacă îi făceau rău, am impresia că erau și niște chestii, niște principii de genul ăsta.
Parcă așa țin minte. Dacă un stăpân lovea un bărbat sau o femeie sclav cu un băț și sclavul murea imediat, stăpânul de sclav trebuia pedepsit. Da? Deseori interpretat ca o pedeapsă capitală sau pedeapsă severă. Deci nu neapărat îl omora, putea să-i aplice și o pedeapsă severă. Dar dacă supraviețuia pentru o zi sau două înainte să moară, adică dacă nu-l omora în bătaie, maestrul nu era, ăsta, stăpânul de sclav nu era pedepsit pentru că sclavul era considerat proprietatea stăpânului, nu banii săi. În paranteză banii săi, pardon. Era considerat proprietatea stăpânului, adică banii săi. Fiindcă te vindeai în sclavie, în principiu, pe vremea, la evrei, ca să-ți plătești o datorie sau când aveai un loc de muncă, nu aveai cum să-ți procuri o pâine. Mai înțeles? Și după 7 ani de sclavie erai eliberat. Că și Iosif i-a servit lui Laban 7 ani pentru una din, nu mai știu dacă Iosif. Este unul care a avut două neveste, ăla care a avut-o pe Rahela și Rebecca, parcă. Știi ce spun? Și i-a zis ăla că trebuie să-mi servești 7 ani și îți dau fata de nevastă. Și ăla i-a servit 7 ani și a zis nu, că la tradiție la noi trebuie să dau pe asta de nevastă. Dacă vrei să o iei pe aia de nevastă la care te refereai tu inițial, mai trebuie să-mi servești 7 ani. Știi? Și a servit încă 7 ani și a luat-o pe cea pe care o voia inițial să o ia de nevastă. Mai înțeles? Fiindcă aveau și niște principii. În fine, țiganul ăla care i-a dat țapă cu nevasta și l-a făcut să o ia pe Bilha sau cum o chema pe aia de nevastă, în loc să o dea pe Rebecca sau în fine pe cine voia ăla, știi că nu mai știu exact numele, știi, le încurci la un moment dat, că sunt multe nume, sunt multe nume menționate în Sfânta Scriptură, știi? Și sunt multe detalii. Da, aia, adică au și evrei un tip de sclavie, dar e cu principii, nu este sclavie din asta la modul sclav până la moarte și nu te eliberezi niciodată și faci ce vreau toată viața mea, știi cum oar țiganii acum, că vai, nu ne răzbună pentru sclavie. Nu, ești un țigan borât, ai făcut mulți puradei, nu vrei să fii responsabil pentru ei, în continuare violezi și dai în cap și faci tot o grămadă puradei și ăștia îți caută ție pretexte ca să te scoată pe tine din pușcărie să mai faci parte din clanul lor mafiot, că îi servești tu cu armata ta de puradei în cine știe ce moduri. Că nu ești tu responsabil. Și treaba ta, fiindcă e treaba lor, nu neapărat a ta care privești. Tu trebuie să înțelegi de ce a fi rasist nu e neapărat un lucru rău, fiindcă ei te acuză pe tine că ești rasist, că discriminezi și chestii de genul, când de fapt împotriva ta probabil se face discriminarea respectivă. Da? După ce a picat Ceaușescu, toți indienii ăștia puteau să ducă înapoi în India, mai înțeles? Dar în loc să se întâmple așa, au venit mai mulți indieni din India, și palestinieni și sirieni au venit în România și au invadat Europa. Fiindcă ei au impresia că Imperiul Otoman nu s-a oprit din expansiune. Dar este treaba lor. Și este treaba ta să te menții binecuvântat și vigilent. În fine, nu e treaba ta să te menții binecuvântat, e treaba lui Yahua să te binecuvânteze dacă meriți și te-ai menținut